rapoartele sunt făcute de jegul ăla împuțit de ambasador al României, Muraru, și de Institutul Elie Wiesel. Ei trimit singurele rapoarte despre România. Nu credeți că e cazul ca românii să trimită rapoarte despre tot ceea ce se întâmplă în România? Nu credeți că e momentul să ne luăm soarta în mâini și să nu mai lăsăm un Elie Wiesel, da? Să nu mai lăsăm un Muraru, să nu mai lăsăm un Wexner să se ocupe de țara, nu pe de țara noastră, și ăia să se ocupe de țara lor, iar noi să ne vedem de țara noastră și să-i trimitem lui Trump și tuturor din întreaga lume, și la OCDE, și la CJUE, și la CEDO, și unde o fi, și la ONU, de acum încolo îi rupem în mail-uri și scrisori. Și vă spun că o să vedeți cum va merge, pentru că peste tot, toate rapoartele despre țările astea care sunt în dictatură sunt făcute de organisme care reprezintă dictatura. De aceea nu se poate elibera nimeni. Trebuie să începem cu presiuni, trebuie să începem să acționăm.